Militari și blogeri ruși au dezvăluit că comandamentul militar rus le ordonă trupelor ruse să efectueze contraatacuri prost concepute și nesprijinite pe flancul sudic al Bahmutului pentru a recâștiga de urgență terenul pierdut. Elementele batalionului 1 a regimentului 1442 din regiunea Altai, o unitate mobilizată, au publicat un apel video în care soldații susțin că și-au abandonat echipamentul militar în zona Klishchivka, la 7 km sud-vest de Bahmut, după ce au primit un ordin de la comandamentul militar rus de a forma un grup de asalt și a ataca în direcția Bahmut. Militarii au remarcat că comandamentul militar rus a început să trimită diferite tipuri de personal pe linia frontului, inclusiv soldați care se odihnesc în prezent în spatele frontului, fără a le furniza suficiente obuze de artilerie funcționale. Militarii au remarcat că obuzele lor nu explodează atunci când sunt trase, ceea ce este probabil un simptom al eforturilor bazei industriale de apărare a Rusiei de a accelera producția de obuze și de a omite măsuri de asigurare a calității pentru a face acest lucru. Știm cum funcționează asta, țării cât mai multe obuze la hectar, nu-i așa? Militarii au adăugat că unitatea suferă de moralul scăzut după ce au auzit rapoarte că forțele ucrainene au distrus cea mai mare parte a unui regiment rus și aproape întregul grup de asalt în retragere din zonă. De asemenea, militarii au susținut că nu au poziții de apărare pregătite și trebuie să se bazeze pe arme de calibru mic, în timp ce ucrainenii au artilerie. Rudele personalului din regimentul 1442 făcuseră anterior un apel la președintele rus Vladimir Putin după ce comandamentul militar rus a agresat fizic trupele pentru că au refuzat să efectueze un asalt pe data de 14 septembrie. Îl doare pe Putin undeva de carnea de tun. Cu toată compasiunea mea pentru mulți ruși care nu și-ar fi dorit să fie la război, decât să fie mânați și bagiocoriți precum oile, mai bine la răcoare. Sau și mai bine, cred că e timpul pentru o revoltă la scară largă în armata rusă. A mai existat una și în timpul primului război mondial, deci rușii sunt experți la asta. Un blogger militar rus a acuzat de asemenea comandamentul militar rus că a ordonat trupelor ruse să recucerească Andriivka și zona înconjurătoare fără a stabili condiții adecvate pentru astfel de contraatacuri. Bloggerul a susținut că comandamentul militar rus plănuia contraatacuri slabe și nu au reușit să ofere informații precise unităților de asalt ruse. Acesta a observat că și forțele ruse nu au sprijin de artilerie în timp ce contraatacuri isterice epuizează resursele și rezervele rusești. Ziua 575 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au continuat acțiunile ofensive lângă Bahmut și în vestul oblastului Zaporojie pe 20 septembrie. Statul major ucrainean a declarat că forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive și au provocat pierderi semnificative forței combative și echipamentelor rusești în direcția Melitopol. Statul major ucrainean a mai raportat că forțele ucrainene au continuat acțiunile ofensive în direcția Bahmut și se consolidează în linii nou securizate. Ministerul Apărării din Regatul Unit a evaluat că forțele ucrainene și-au asigurat poziții în Klishchivka, la 7 km sud-vest de Bahmut, și Andriivka, 10 km sud-vest de Bahmut, și că redistribuirea forțelor aeriene VDV ruse de la Bahmut în direcția Zaporojie au slăbit apărarea rusă din jurul Bahmutului. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Institutul pentru Studiul Războiului a observat anterior elemente ale celei de-a 83-a brigăzi separate de asalt aerian care operează în Zaporojie, care a fost redistribuită de la Bahmut. Purtătorul de cuvânt al grupului de forțe de est
al Ucrainei, capitanul Ilia Yevlaș, a declarat că forțele ucrainene pregătesc poziții defensive înainte ca forțele ruse să-și reînnoiască atacurile în direcția Kupiansk-Liman. Direcția principală de informații militare GUR a Ucrainei a raportat că sabotori necunoscuți au avariat aeronave strategice rusești pe aerodromul Charlovski, lângă Moscova, pe data de 18 septembrie. GUR a raportat pe 20 septembrie că sabotorii au plantat explozibil pe un avion AN-148 și o aeronavă Il-20 subordonate regimentului 354 de aviație specială rusesc și un elicopter Mi-28N pe care forțele rusești îl foloseau pentru a respinge dronele ucrainene. GUR a declarat că exploziile au deteriorat grav aeronava, inclusiv coada aeronavei Mi-28N și au provocat daune minore unui al doilea AN-148 din apropiere. Autoritățile ruse nu au raportat încă un atac la aerodromul Chalovski din 20 septembrie. Ieri, ucrainenii au efectuat cea mai mare lovitură asupra bazelor rusești din Crimea de până acum, cu rachete Storm Shadow, precedate de roiuri de drone. Ținta primei lovituri a fost regiunea Krasnodar, iar scopul atacului a fost de a distrage atenția forțelor ruse din zona atacului principal. Surse ruse au raportat că ucrainenii au atacat un depozit de petrol de lângă Soci cu drone aeriene kamikaze. Una dintre drone a reușit să lovească unul dintre rezervoare și să provoace un incendiu masiv. Suprafața incendiului a ajuns la peste 100 de metri pătrați, iar pompierii nu l-au putut stinge, iar ca urmare 1200 de tone de kerosen au fost distruse, rezervoarele din apropiere au fost avariate. Surse ruse au susținut că incendiul a fost probabil cauzat de un accident, deoarece localnicii nu au auzit nicio dronă, iar apărarea antiaeriană a tăcut. Însă ulterior, filmările de pe site au prezentat în mod clar rămășițele dronei kamikaze. La câteva ore după lovitura de succes asupra depozitului de petrol, dronele ucrainene au început să zboare peste tot în Crimea. Ucrainenii și-au concentrat atacurile în 3 zone diferite. În partea de nord a regiunii s-au auzit explozii lângă Giancoi. Așa cum am mai relatat, Giancoi este unul dintre principalele noduri logistice care leagă Crimea și Rusia cu regiunile Herson și Zaporojie. Țintele atacului erau instalațiile feroviare și depozitele de la periferia orașului, unde rușii aveau de obicei o mulțime de muniții și echipamente. În partea de sud a regiunii, forțele ucrainene și-au concentrat eforturile asupra obiectivelor militare din jurul Sevastopolului. La început, în apropierea aerodromului Belbek, au fost raportate o serie de explozii. Un alt grup de drone a vizat zonele dintre Sevastopol și Inkerman, iar pe baza imaginilor geolocalizate, unele dintre drone au reușit să lovească țintele. Locuitorii au filmat cum rachete Storm Shadow zburau din direcția Sevastopol, iar ciuperci uriașe de fum au indicat că ucrainenii au lovit ținta, iar mai târziu serviciile de informații ucrainene, precum și statul major ucrainean, au confirmat că ucrainenii au lovit și distrus cu succes centrul de comandă al forțelor flotei ruse de la Marea Neagră, iar în mod interesant, autoritățile locale de ocupație au susținut că fumul provine de la iarba care arde. Mai târziu, surse ruse au raportat că ucrainenii au folosit 5 avioane Su-24M pentru a lansa 8 rachete de croazieră Storm Shadow și alte 3 rachete pe post de momeală. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.